Bună ziua! Sunt Luana Ibaca și după ce am vorbit despre cum să-ți menții o piele sănătoasă în relație cu soarele, astăzi vă voi povesti despre un artificiu util și la modă, autobronzarea. Este o alegere personală dacă folosești creme, saloanele solar sau soarele de afară pentru a avea un bronz de invidiat. Una dintre opțiuni sunt autobronzantele. Aceste produse sunt recomandate de către medicii dermatologi și sunt cele mai rapide și comode. Pentru cel mai frumos rezultat, pielea se pregătește inițial cu un tratament de exfoliere. Ideal ar fi să te dezbraci complet înainte de folosirea produselor. Aplică produsul pe fiecare zonă dintr-o dată. Ține cont de faptul că ritmul de autobronzare nu este același pentru tot corpul. Pe unele zone, efectul este mai rapid. Nu există nicio regulă. În unele cazuri, picioarele se bronzează cel mai repede, în timp ce alte femei se bronzează cel mai repede pe brațe. Numai propria experiență te va lămuri în ce categorie te încadrezi. Așteaptă aproximativ o jumătate de oră înainte de a te îmbrăca. O emulsie autobronzantă cu efecte vizibile în timp foarte scurt, bogată în ingrediente naturale, este de preferat dacă în doar 4-5 ore trebuie să apar la o petrecere. Intră repede în piele și ai timp apoi să faci calcule privind rochița cu care te vei îmbrăca. Recomandarea mea este să alegeți un produs cu extracte naturale, cum ar fi cel de rodie, ulei de măsline, beta-caroten, pentru a profita din plin de beneficiile naturii. În concluzie, dacă vreți un bronz lipsit de orice fel de riscuri, alegeți autobronzarea. Și vă mai dau un pont. Folosind aceste emulsii, pielea va fi nu doar bronzată, ci și mai elastică, mai catifelată și mai hidratată.